Am venit cu un episod nou de Will Battle, primul pe canal. Încep. Vedem ce temă ne pică. Candelă. Ce naiba era aia? Aici nu mergem pe amintește care era candelă? Candle. Nu știu, n-am idei. Mai trecem. Pici o temă ca să știu ce. Nu știu ce era candela. Cine știe să scrie în comentarii? Și asta în engleză, nu e un anime. Nu știu să să facem așa până ne deci n-au temă, să înțelegem. Pot să faci și ceva ca noi. Zombie. Bine, hai că vreau să facem. Uite, am hit să știrea. Uite, avem like și brun și green și black. Scuzați-mă pentru strat. Am încet puțin. Nu. Un pic mai mult. Că să merge așa. Și... mai generate cu... Vrei după Google, lăsați-mă în pace. Hai. Eu nu fac pixel cu alții. Para un zombie. N-am nicio idee. Nu mai. Salutare și serie de Minecraft. Survival. Eram restrânt. Nu știu cum să fac utilarele mele, pentru că nu am obținut pixelele. Efectiv, nu am obținut pixelele mele. Fermer. Știu și nu știu. De avea bucătar. Pe-am ăsta. Și va apăra, cred că mai rapid, o serie de Minecraft. Opa. Până de prază, nu știu, vedem. Care o pun prima. Zom. N-am ce idee de zombale. Deci, nu, prea mult. Hei, tu puteai să faci un cap mai bine, dacă știai pixel. N-am nicio idee. Bine, ține și noi
trăgneasă de particles. Nu, nu avem. Clou, cum e clou? Deci fac o super capul la bulgeri. Da, să vă și așa, în centru. Și la așa de pum! Și s-ar putea să fac și facecam. Nu, vedem. Așa este că putem luăm balonul nostru și că Johnny Bravo ce știe desenul. Nu spune niște lană albă. Un pixel arată aici. Nu trebuie să dau uita. N-am nicio idee. Bine, nu mai pușminte. Ai. Nu pot să dau mai mult de atâta la asta. Ai pus mult, nu trebuie să am alternat nici un pic de... Bine, ok. Trebuie să facă și mai bine. Că puțin am de gură, ai cartofi. Super pup. Uitați că e... Și unul are sabie. Uitați, niciun cap n-am putut face. O căpățână, o încercare. De zombie. Da, de când zombie are haina de diamond și pantaloni de lapis. Pantaloni mele. Mai zic, căpățâna, bluză, diamond, bulă light. Asta tot din... Nici nu-i terminată, n-are forță. Epic la unul. Cred că, da, la Epic. Puțin. Da, nici nu-i terminată. Dar n-are stimul 5 minute, asta e așa fain. Chiar e așa fain. Dar nu te-am și nu pot să mai mare. Uite că asta a făcut mai mic, dar totuși. Brațe roz, serios. Brațe roz. Putea să fac mai bine. Da. Din a făcut mâna, terminat. Da. Poate și prin el. Măcar nu, cu 5, 6, până acolo să nu. Da, e aici, că pantalonii vinau așa, nu așa. Da. Ce fain skin-ul ăsta. Și cine poate să mă ajute și pe cu un cod de Minecraft al meu să batem cont că ne-a dat un prieten. Nu, că vreau să băg. Vede. Nu știu că sună ce să mai fain de... Da, după Google, uite. Se aici Google. Direct după Google. Oagăle, bă. 6. Hai, Kevin Shore. Hai ce sternă și episodul nostru. Ciao, bau.